Alo. Bună seara! Ce face doamna Silvia? Doamna Silvia, ne auziți? Da, vă aud. Așa. Doamna Silvia, noi cunoaștem deja că dumneavoastră asta sunteți o magiată și chiar dacă cu un pic cu întârziere, probabil dumneavoastră vă gândiți. Eu am un mesaj pentru dumneavoastră. Vine de aici, din Moldova și pleacă către România. Vă rog frumos să vă dați așa undeva unde să ne ascultați bine mesajul, da? Eu te aud. Așa. Eu dau citire mesajului. Doamna Silvia, ați mai urcat o treaptă din a vieții scară. Noi vă dorim din suflet asuta toamnă. Iar când vă veți uita înapoi pe treptele urcate, să nu vedeți urme de noroi, ci faptele curate. Vă urăm să fiți sănătoasă, plină de energie și inspirație. Să vă simțiți mereu apreciată și iubită. Rezultatele maxime în tot ceea ce faceți. Căldură și dragoste în suflet. Să știți că nu există cuvinte mai tandre decât dorințele noastre. Și toate astăzi în onoarea dumneavoastră. Noroc, prosperitate și frumusețe a tot ce este în lume. Vă dorim ca toți pașii ascensiunii dumneavoastră să aibă succes, obiectivele să fie cât mai înalte, victoriile să fie strălucitoare și inima nobilă să fie mereu încălzită de iubirea celor dragi. Viața ne oferă uneori multe încercări și ne dă posibilitatea de a trece prin multe obstacole, dar devenim mai puternici și iubitori de viață. Astfel, de ziua dumneavoastră, noi vă suntem alături cu sufletul și vă urăm un călduros la mulți ani. Vă mulțumim pentru toți anii în care ați fost pentru noi într-un cuvânt familie și mereu ne-ați ascultat, îndrumat, așa, ne-ați susținut și călăuzit. De fiecare dată vă dorim din toată inima să fiți mereu plină de putere și inspirație, lipsită de griji și îndoieli, nedumerită de treburile plăcute și de angajamente interesante, iubită de rude și de întregul colectiv la serviciu. Acordați-vă timp pentru fericirea de acum încolo și timp pentru a păstra și pune la loc de cinste sănătatea dumneavoastră. Dragă noastră doamnă Silvia, eu înainte să închei mesajul, ia să-mi spuneți dumneavoastră, sunt foarte multe cuvinte. Cam cum credeți? Cine a venit cu cuvintele astea frumoase pentru dumneavoastră? Voi cine? Voi toate. Și ați greșit și nu prea ați ghicit? Voi și de tare. Ascultați mesajul în continuare. Sunteți o persoană specială, iar noi toți sunteți o persoană specială, iar noi toți suntem binecuvântați că existați în viața noastră. Ne inspirați să fim mai buni, mai curajoși, mai puternici, mai dornici de a face lucruri frumoase și mărețe. Fie ca în lucrurile pe care le-ați început să existe energie, determinare și dorința de a atinge noi înălțimi. La mulți ani, mult stimata noastră, șefă, mamă, prietenă, cumnată, cumătră și colegă. La mulți ani, om frumos la chip și suflet. Mulțumesc, Cărișoară. Doamna Silvia, eu vreau să vă spun ceva. La mulți ani, dar așteptați un pic. Doamna Silvia, ascultați, vă rog frumos. Surpriza noastră nu se finisează aici. Știți că este vorba aceea, când pisica nu e acasă, joacă șoarecele pe masă. Fiți atentă la ecran, da? Uitați-vă atent. Așa, 2 secunde. Ia uitați-vă, pe cine aveți vinogradul la dumneavoastră? La mulți ani! La mulți ani, Silvia! La mulți ani! Doamna Silvia, știți, colegii dumneavoastră sunt aici alături de mine. Și uitați, noi nu în zadar am la dumneavoastră. Ia uitați-vă aici, fiți atentă. Uitați-vă aici. Uitați-vă ce face Cristina. Nu e hotărât. Și apropo, fiți atentă, nu vă deconectați. Urmează 2 cadouri muzicale special pentru dumneavoastră, da?
Uitați colegii dumneavoastră, toți sunt cu flori în mână. Și-au ținut, și apropo, și colegii care nu au putut să fie alături de dumneavoastră, la mulți ani! Și colegii care nu au putut să fie alături de dumneavoastră, v-au transmis la mulți ani și le pare rău, din păcate, că nu au putut să fie alături de dumneavoastră. Dar noi fim acolo și un pahar în cinstea dumneavoastră și vă rog, nu vă deconectați, urmează 2 melodii frumoase. Ia uitați și vecina dumneavoastră este aici. Ia uitați-vă și ea vă spune la mulți ani. Ai bătut, o venit, ai cerut, s-o dat. Mulți ani și sănătoasă. Noi am hotărât să vă surprindem frumos aici la casa dumneavoastră, chiar dacă sunteți acolo în depărtare. Dar nu și... Dorii când s-au trezit, au înțeles că e sărbătoare și ei ți-au dăruit cerul senin și aroma de flori. Meriți tot cel mai bun, căci e ziua ta, zi fermecătoare și vei vedea acum petrecerea ta în mii de culori. Vino e ziua ta, din nou îți cântă aniversare și strălucește privirea ta ca o diamantă de meritor. Vino e ziua ta, cea mai frumoasă și încântătoare și îți doresc să ai liniștea unui destin înfloritor. Îți voi aduce în dar tot ce-ți dorești și tot ce-ai visat și îți voi spune iar o la mulți ani cu zâmbet curat. E sărbătoarea ta și vei avea o seară de vis. Te voi omagia și vom dansa cu dor aprins. Vino e ziua ta, vino îți cântă aniversare și strălucește privirea ta ca un diamant de meritor. Vino e ziua ta, cea mai frumoasă și încântătoare și îți doresc să ai liniștea unui destin înfloritor. Vino e ziua ta și îți doresc clipe de fericire. E sărbătoarea ta și-ți va rămâne în amintire. Vino e ziua ta, vino îți cântă aniversare și strălucește privirea ta ca un diamant de meritor. Vino e ziua ta, cea mai frumoasă și încântătoare și îți doresc să ai liniștea unui destin înfloritor. Toți vecinii, iată, și vecinii vin să vă spună la mulți ani, în lipsa dumneavoastră. De dor pe acest pământ și când e greu, atunci eu cânt cântecul cel mai frumos din viața mea.
mi-ar da copila mea, prințesa mea. Mult îmi este dor de scumpii mei bunici, m-au legănat, îmi sunt și ei părinți. În duminici sfinte când ne întâlneam, familia ne-o îmbrățișam. Mă întorc cu dor aprins la ea, arde dor să-mi văd familia. Chiar de sus departe simt căldura ei, simt iubirea sinceră a familiei. Noroc și putere îmi dă numai ea, sensul vieții mele e familia. Cât de prețios îmi este sfatul ei și duiosul zâmbet al familiei. Mă întorc cu dor aprins la ea, arde dor să-mi văd familia. Chiar de sus departe simt căldura ei, simt iubirea sinceră a familiei. Noroc și putere îmi dă numai ea, sensul vieții mele e familia. Cât de prețios îmi este sfatul ei și duiosul zâmbet al familiei. Doamna Silvia, noi sperăm că surpriza noastră a reușit. Colegii dumneavoastră s-au adunat astăzi să vă ureze la mulți ani. Ele au ținut să vă arate că chiar contați pentru ele și din partea noastră, da, din partea noastră aveți un sincer la mulți ani, multă sănătate și când va fi mai rău, așa să vă fie. La mulți ani din partea noastră, doamna Silvia. La mulți ani și mulțumim. Și vecina dumneavoastră, aici uitați, doamna Svetlana, este alături de noi, da? Chiar dacă nu sunteți acasă. Ați văzut? Am adunat aici toată mahalaua. La mulți ani. La mulți ani. Da. Da, da. Da, da, da. Bună seara. Bună seara. Vă mulțumim pentru o seară frumoasă, pentru o seară din inimă. Sunteți sufletiști, sunteți un colectiv extraordinar, un colectiv deosebit. Mă bucur foarte mult pentru tot ceea ce faceți voi și pentru sărbătoarea asta care ați creat-o, doamne Silvia. Într-adevăr, ea are o lacrimă în ochi. Lacrima asta se merită, este o lacrimă de fericire, o lacrimă de suflet, o lacrimă de prietenie frumoasă între voi. Și colectivul dumneavoastră să vă trăiască. Sunteți minunați. Bravo, fetelor, bravo. Vă mulțumesc frumos. Vă mulțumim pentru cuvintele dumneavoastră. Eu îmi cer scuze pentru vocea mea. O voce elegantă și o voce foarte, foarte, aș zice așa, cu emoție emoțională, emotivă. O voce care ajunge la suflet, de la suflet pentru suflet. Bravo! Mulțumesc! Bravo! Vă mulțumim! Dacă ați ajuns la ce doamna Silvia a lăcrimat, să vă dați seama că vocea dumneavoastră costă mult. Și dumneavoastră costați mult. Toți care sunteți acolo. Sunteți un colectiv deosebit. Vă mulțumim frumos! Așa să vă păstrați pentru că omenia este foarte importantă. Prin ceea ce ați făcut dumneavoastră, noi am înțeles ce caracteristici are doamna dumneavoastră. Are caracteristici omenești, are caracteristici frumoase, are tot ce îi stă bine la un diriguitor, la un conducător, la un om cu suflet mare.
fiți sănătoasă, tot binele. Vă mulțumim frumos și ne bucurăm că doamna Silvia este înconjurată acolo de prieteni și are cu cine sărbători. Sărbători. Avem și noi o șampanie aici. Iată, o vedeți, doamna Silvia. Avem și noi o șampanie, așa, și suntem încântați, dar nu de șampanie, dar de ceea ce ați făcut voi. Vă mulțumim frumos. Sănătate, la mulți ani vouă, celor care știți să apreciați. Mulțumim Care frumos. știți să ajungeți la sufletul omului. Sănătate! Colegele, doamna Silvia vă vede, deci vă aude. Uitați-vă, toate vă vede. Zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. La mulți ani, doamna Silvia! Plăcut, emoționat și surprins. În primul rând, surpriza de dimineață a fost. Am venit și am găsit cadouri. Noi n-am înțeles cine e omagiată, doamna Silvia sau noi. Ne-am bucurat. Și într-adevăr, sunteți bravă, fetelor, sunteți vecini și marți mă tin că nu ne mai oprim și venim noi încolo, cred că eu cu scramea. Asta e cu scramea. Bună seara! Cred că acolo, dar ce să mai stăm? A fost hram. De ce să mai stăm noi la Chișinău? Suntem la pensie. Cu mare drag noi organizăm și iarăși vă cântăm câteva melodii frumoase. Da. Nu, dacă stați mai mult de 7 zile, vă trimați copii. Eu copii, eu duc la voi la grădină. Cât vrem acum. Sunteți bravo, fetelor. Mă bucur că cine așa are rude, așa colegi de lucru. Să stimați și dacă anul ăsta nu, dar la anul noi venim. Și cu sufletul mare. Da, venim noi, nu, să văd eu personal acolo. La mulți ani, fetelor, să aveți grijă de ea. Bineînțeles. Să aveți grijă. Noi vă mulțumim frumos, vă spunem o seară, doamna Silvia! Da, aveți un lider, bravo. Noi vă spunem o seară frumoasă, încă o dată, la mulți ani. Iată și vecina dumneavoastră este aici. Am gândit să văd plângi, eu nu. Vă primat cu toate câncile. Sper că v-am surprins plăcut. Ne iertați dacă am intrat nepoftit pe masă. Vă mulțumesc de suflet. Da. O seară frumoasă și petrecere în continuare. La mulți ani! La mulți ani.